Dragi copii din clasa a 5-a B, vom continua învățarea gramaticii cu adjectivul. Cred că adjectivul este cea mai frumoasă parte de vorbire, deoarece cuprinde toate cuvintele pe care noi le folosim pentru a descrie tot ceea ce vedem în jurul nostru. O podea curată, un scaun comod, cer albastru, ochi verzi, carte îngrijită și așa mai departe. Adjectivul se combină întotdeauna cu un substantiv, pe care de altfel îl descrie. În vorbire folosim uneori articolul demonstrativ pentru a lega adjectivul de substantiv. Spre exemplu, copiii cei inteligenți. Să începem lecția. Te invit acum să privești în jurul tău și să alegi câteva obiecte din camera în care te afli. E bine ca aceste obiecte să fie cât mai diverse. Să zicem, alege 5 obiecte. Sigur că numele acestor obiecte vor fi substantive. Deci, după ce notezi 5 substantive, te rog frumos să adaugi câte un adjectiv fiecăruia, adică câte un cuvânt prin care să îl descrii. Este mare, mic, moale, tare, frumos, plăcut, gustos și așa mai departe. Deci, obținem 5 sintagme formate din substantiv și adjectivele care le descriu. Așadar, tu ai acum pe caiet scrise 5 sintagme formate din substantiv plus adjectiv. Te invit acum să scrii alte 5 sintagme în care să schimbi locul adjectivului. Adjectivul, de data aceasta, să fie în fața substantivului. Dacă, spre exemplu, ai avut cer albastru, această sintagmă va deveni albastrul cer. Dacă ai avut ochi verzi, ea va deveni verzii ochi. Te rog să observi eventualele schimbări ale formei adjectivului atunci când el stă în fața substantivului. Mai cu seamă chestiuni de scriere cu un i, 2 i. Până acum ai realizat 2 tipuri de exerciții. În primul ai obținut sintagme formate din substantiv plus adjectiv. În al doilea exercițiu ai schimbat locul adjectivului și ai obținut sintagme formate din adjectiv plus substantiv. Sper că ai observat că în clipul anterior profesoara Avatar și-a schimbat câte ceva în felul în care ea arată. Te rog acum să trecem la al 3-lea exercițiu. Privește cu atenție imaginea din acest clip și scrie 5 enunțuri în care să folosești cât mai multe adjective pentru a exprima caracteristicile obiectelor pe care tu le observi. Atât a fost pentru astăzi. Te rog să deschizi cartea și ca temă de casă să rezolvi exercițiile 1 și 2 de la pagina 134. La următoarea lecție vom verifica și această temă. La revedere!